Mă spun pe cealaltă, mă, dar el trebuia să vorbim înainte de mers, să schimb treaba, mă. Andrei, Dar eu ți-am spus de la început că ce mai ani în față, nu asta a zis. eu știu pe Andrei la un dat, dar ei nu. Eu fost o pâine, eu mâncam deodată. Mi se prezentau, nu stau lângă lăcătul, că ăsta nu mai fac. Nu mi ția nimic, da, tati. Uite-te tot cu strântirea. Stai cu. Gândești. Foarte bine tot pe... Singur. 3 case de linie 4, 1, 2. Centrare pe mic. Ovidiu. Mai mică, centrare prostă gol. Centrare 4. Centrare sub gol. Nu, centrare una pe cap, chițu viteză, chițu viteză, centrare chițu viteză gol, centrare prostă gol pe mică. Totul este mic. Centrare 4. Ori bună, ori fac. E bine tot. Mai vorbim. Strategia. Hai să nu mai. Ce-ați face? Domnilor, hai că mă duc eu că-l mai ține. Bă, vecina noastră, când zic de 3 ori pentru învingător, ura strigă mura, da? Bă, pula nu, mă! Bă, vecin, mă! Bă, lasă-o pizza, mă! strigăm în fel. Nu! Ura! Pentru învingători, de 3 ori, ura! Da, Doamne, băi, și cum se zice la Fondul Național, la Oina? Arbitrat corect, aia, învingătorii, arbitrat corect, echipa adversă de 3 ori, trăiască! Care se fac verde, nu veni la mea. Pentru arbitrat corect la Oina. Ăia care câștigă. La Oina, la Sportul Național. Ai fost culo pe noi. Eu? Campion național la Oina. Arbitrat corect, echipa adversă de 3 ori trească. Trească. Echipa învingătoare.